Salutare tuturor! Astăzi jucăm cu Andrei, de-aia nu joc doar. Mă rog pe el 100 de ani, nu vrea toți. Joacă un joc pentru copii mici. De bătrânețe. Taci! Șut pe pat! Așa. Deci! Deci să ai 100 de ani. Am 40. Nu te vezi tu. Uită-te. Ai... Cât ai ăla? Am 9 ani, 10 ani. Hai, păs. Am 15 ani. Hai, jucăm. Acum este fică lui Atrai, joacă toți. Fii pe pat! Cine zice? Nu vezi că joc doar? Mă joc sigur. Joc pe pat. Ce la ce eu nu știu să joc. Ești tu. Tu ești. Bravo. Ce zis? Unde pun să ai? La Dumnezeu. Vreau să dai acolo. Numai așa. Gata. Gata. Nu, uite ești. Uite-mă. Căruleț. Nu, e tati. Ești. Nu, Ești. uite ești. Uite-mă. Uite, de doi aici. În spate. Uite-mă. În spate, uite-mă. În spate. Hai. Gata, așa. Hai. El e Alessio, colegul de la școală al lui Andrei. Hai. El e Rareș, nașul lui Andrei. Hai, filmă. Zi. Cum te Andrei. Pe Rareș. Zi. Ce? Zi ceva. Ce să zic? Vină, mamă. Vide. Vine papa. Pupa noi. Aici este niciun bagnet. Hai, facem pe eu? Uite o parte mai proastă. Fata din clasă de la noi. Este cea mai proastă. Bă, de ce? Știu ce fața are. De ce vorbești? Vezi că tu spui pe video, nu? Păi noi filmăm și punem pe YouTube. Stai, bă! Stai! Mitică! Unde te-ai dus? Aici. Bă! Uite ușa. Mi-fică. Așa.
Nu vine ras ăla, nebunul ăla. Hai, facem care ajungem la camera ușor. Vine ras. Nu mori! Păi, Unde vrei să mă bag în cur? De ce nu mi-ai făcut loc? Nu mai ești tu. Nu în față e. Nu mai ești. Joci? Joci. Joci. Dormi, nu? Hai cu tine. Hai, cu toții. Haide. Ieși. Eu. Haide. Cum te cheamă? Cum te cheamă? Cu A. Stai. Stai. Nu să zi. A. A. I. I. L. I. N. Bară jos. Bară jos. Curând mare. R. A. R. E. Stai. Trebuia cu A mic. Băi, auzi pe A filmul. mic. R. E. Nu, stai. Nu.